Bună ziua, lume! Sunt Flex și astăzi vin cu un info video. Ce vă în acest video? 1. Am fost plecat în Grecia de pe 1, de aceea am creat un singur videoclip de pe 1, de fapt trebuie să-mi fac bagaj, nu am putut să ies prea mult. Na, am înțeles, până pe 11. De fapt a fost de pe 2 pe 10, dar pe 11 m-a ajuns și pe 11 nu am putut face nimic. Pe 12 m-am mutat pe net. Da, deci m-am mutat pe net la niște videoclipuri și am înțeles, v-am vrut să înțeleg perfect cum se reinstalează Windows-ul și l-am reinstalat. Bun, a știut totul bine. Deci sunt bucuros acum. Mi-am băgat toate chestiile de bază, un antivirus, ca să filmez. Acum filmez cu Open Broadcast Software. Dacă aveți un calculator bun, vi-l recomand cu toată inima, pentru că el randează direct HD. Am mai făcut un tutorial cu FIFA pe calculatorul vechi, chiar noul program de randat, Power Director, nu a vrut să meargă. Am să-l randez mai târziu în Camtasia, însă am uitat. Am instalat Windows-ul cu el pe desktop și nu în D, unde aveam totul instalat. De fapt, nu. Da, tot ce era în C, în videoclipul ăla. Tot ce era în C s-a dus. Videoclipul era pe D, am dat. Adică toate instalările. Și stai să închid frapsul. Acest program funcționează de HD. De ce fac acest infovideo? Vreau să vă zic că joi sau vineri voi pleca din nou pentru un weekend. Și nu știu dacă voi mai filma, dar știu că voi pune minim 3 videoclipuri pe canal până voi pleca. Acest infovideo, un tutorial cum să faci controlele inclusiv la portar, care este un experiment. Nici eu nu l-am încercat, mi-a venit în cap și cred e posibil să meargă, dar nu garantez nimic. Și un tutorial surpriză care va ajuta youtuberii de început. Și nu e cum să-ți faci faimă. Da, va apărea și serii noi de Minecraft, serii de minigame, The Walls, Spliff, Splag, Hunger Games. Stai să mă mai gândesc. Deci am zis Hunger Games, Buff, Spliff, Splag, Spliff, The Walls. Da, cam acestea la care îmi vin acum în minte, dar sunt mai multe. TNT Run, dacă voi găsi un server nou premium cu TNT Run. Nu știu, Bowspliff mi-e place foarte mult, e super. Știu un server de englez bun și pentru Hunger Games la fel. Voi încerca, nu garantez că voi reuși, pentru că pe server care joc în engleză și are toate este cam 900 de persoane când filmez eu. Adică pe la prânz, după prânz, pentru că la ei e... Nu, pe la prânz, când la ei e seară, pe la 9. Deci, dați-vă seama. Are 1250 sloturi. Și mai sunt și serii în care e full, da. Revenind, o să fac și o serie de... un fel de survival, dar nu survival original. Vă zic de la început că e ceva ce nu a mai făcut absolut niciun youtuber. Român, din câte știu eu. Dacă o să vedeți și o să-mi ziceți, da, voi face o serie de 2013, nu știu dacă va fi cu RenGP V2, pentru că am încercat când aveam Windows-ul vechi, vorba vine vechi să-l instalez și nu a vrut să meargă. Nu mergea, pur și simplu. Voi încerca nou, acum o să instalez fără 2013. Voi mai filma un tutorial tot în această seară, pe 13, este 11:40 acum. Da, și cam atât. Așa a fost infovideoul. Sper să vă placă. Nu mai știu ce să mai zic. Da. Deci, da. Motivația pentru care nu o să pun videoclipuri prea des. Suntem puțini subscriberi. Nu știu. Începând de mâine voi încerca, voi căuta toate metodele să am subscriber activ. Nu mulți. Măcar să văd acolo 2-3 care pun comenturi la fiecare videoclip și sunt mulțumit pentru moment. Sper ca virgulă cu această serie de Minecraft nouă pe care am gândit-o, care va fi un survival, dar altfel. Va fi și genul survival. Va fi modul survival, vei face chestii în survival, dar va fi... Mie mi s-ar părea foarte mișto, mai ales că mie mi-a venit ideea, deci nu pot să cred că mie mi-a venit ideea. Să vedem la construcții dacă voi reuși să le facă lumea.
Să vedeți, mie la ce am în cap să iasă foarte epic. Da. Și atât pentru astăzi. Acesta a fost primul meu infovideo. Cred că voi face tot așa, filmând descopul. La fiecare infovideo va fi o imagine nouă pe descop. Astăzi am preferat una cu Steaua București, pentru că îmi place Steaua București. Da, cum am mai dat, am fost Flaming Fury. Până nu uitați de like. Dacă v-a plăcut, coment dacă vreți, aveți ceva de adăugat, share, ca să mă vadă mai multă lume. Să rugați la favorite pentru că mă ajută. Și un subscribe pentru a fi la curent cu ce fac eu. Eu am fost Flaming Fury și vă zic pa, pa!